N-are rost să mergem pe acolo la lac, că dacă ieși nașpa drumul și mai pierdem timp, că la urcare acolo, la Iovan, e foarte abrupt, știi? Și e așa îngust și e foarte mișto. Urcăm și apoi de acolo pe aia coborâm în Albac. Uite, acolo trebuie să ajungem, vezi? Drumul ăla acolo sus. Pe acolo. Ăsta e dâmbul lui Gâf, așa îi zice. Că aici veneau la lovit ăștia, știi? Tinerii. Și apoi că venea aici și s-auzea cum gâfuiau ăia, de-aia zicea la... Așa-i gluma? Da. Bună treabă!
Deva, nu ce proprio și Deva. With this feeling I can leave. I'm working and I'm dreaming. Will you dare to give it all up and walk by my side? Do you see the road? Do you hear its call? Do you want a part of it? Just getting me above now. Just getting me above now. See the sun goes down, driving lights in hearts, counting trees around. This is our day to dream. My heart it's cursed with you. My heart is cursed Până sus? with you. Pe acolo prin spate? Nu este drum, zic. Nu știu. Bună ziua! Nu vă supărați, ce fel de biserică a fost asta? Știți cumva? Catolică, dar nu știu dacă greco-catolică, Sau romană, aha. partea aia. Mă duc să văd. Old Catholic Church. Very old paintings on the wall. Had to do a little research to find out what kind of church was this, but pretty sure it was a Catholic, and it looks very old. It's a jungle here. It's a shame. Ce faceți? Păi cât faci? Mai repede ca mașină? Da, mai repede, da. Eu băut un pic acum. Nu e nicio problemă. Dar pe căldura asta o bere nici nu simt. E o tărină. Ah, da, da, da. Ah. Dar
Aici e drumul bun, eu spun, Da, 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 pe aici, da, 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 sic, curat. da, da, exact. Doamne ajută, dar nu Sănătate. Nu grăbiți tare. Nu, nu, nici vorbă. Știți că se întâmplă. Sănătate. Uite. Just get